Vă salut și bine ați venit la un nou și primul meu vlog de pe acest canal de YouTube Cătălin T2000. În acest vlog o să ieșim afară și o să încerc să pornesc mașinile. Am un Audi A6 și un Audi A8, o să le vedeți în premieră aici pe canal. De ce vreau să fac asta? Păi pur și simplu pentru că afară sunt minus 3 grade și se simte ca minus 10. Plus că s-a pus și un pic de zăpadă. Nu știu cât de bine se vede. Mă rog, în fine, să ieșim noi afară, nu este nicio problemă. Da, deci dacă se simte ca minus 10 înseamnă că sunt minus 10 grade, nu contează că scrie minus 3 și se simte ca minus 10, tot aia practic. Da, și o să ieșim afară să vedem cam cât de plin de zăpadă sunt mașinile. Bun. Apropo, asta este bradul pentru cei care sunteți curioși ce am în cameră. Mi se pare că odată l-ați văzut așa vag într-un clip. Da. Bun, fără alte discuții, hai să mergem. Asta este cel de-al doilea brad. Vorbesc mai așa pentru că e dimineața, e 7:49 sau 8 fără 10. Asta este cel de-al doilea brad de pe hol. Vă dau în spate să nu mă împiedic. Da. Bun. Hai că ne încălțăm și noi, nu se vede nimic și revenim. Apropo, uitați-mă să vă arăt, suntem afară, de asta este mai multă gălăgie. Deci afară sunt minus 3 grade și se simte ca minus 10. V-am arătat ca să știți despre ce este vorba. Bun, hai să trecem la subiectul vlogului de astăzi. Bun, am ieșit afară, am luat și niște mănuși, pentru că o să trebuiască să am mănușile pe mine. Pe mine, metaforic vorbind. Da, este zăpadă, este o leacă de zăpadă. Nu-i cine știe ce, mai degrabă întorc camera. Nu-i cine știe ce zăpadă, dar dacă așa zice pe prognoza meteo că minus 3 sunt cam minus 10 grade, înseamnă că minus 10 grade, domnule. Bun. O să încercăm să pornim una bucată mașină. Pam. Și desigur cealaltă bucată mașină care este tocmai dincolo. Care este tocmai acolo în drum. Pentru că n-am vrut să o pun podeț pentru că am zis că e mai degrabă să o las acolo. Da, niște luminițe pe casă. Adevărul este că pe telefon se vede mult mai deschisă treaba. Ia să vedem, noi să facem o leacă mai închisă camera. Cam așa ar fi în realitate, că totuși este dimineață, mă refer la intensitatea luminii de afară. Am pus și noi ceva luminițe așa cum s-a putut. Da, mașinile trec. Asta s-a putut, am pus și noi, Da, hai să refac luminositatea la normal și să ne punem mănușile. Să pun și eu telefonul undeva și să încerc să pornesc mașina, să văd cum o fi. Bun. Hai să vedem cum facem. Bun, deci revenim. Bun, gata, am pus și camera. Salut! Nu vreți să știți cum am pus camera și apropo, e fix lângă drum, lângă poartă, așa că o să cam auzit sunet de mașină, de mașini, da, asta este. Băi, nu știu cât de bine o să mă aud, o să mă duc să curăț un pic mașina până să o pornesc, dar atâta s-a putut. Bun. Eventual, dacă durează prea mult, îi dăm și cu timelapse. Hai să începem. Deci,
Ne luăm mănușile. În momentul de față nu știu dacă mă încadrez în filmare, că filmez fix cu camera în spate. Nu știu dacă ați auzit vreo ceva, o să repet ca să mă asigur, eventual mai tai la editor. Eu acum nu știu dacă mă vedeți, eu filmez camera în spate, așa că nu știu dacă mă încadrez în cameră, dacă da, dacă nu, în fine. Am luat mătura și hai să începem. Și cred că știți ceva, mai degrabă o să părăți un pic aici, după aia o să pornesc mașina ca să pot să părăți mai bine. Și nu știu cum trebuie o leacă lăsată pornită, dacă o să fac treaba asta. Dar până atunci s-ar putea să dăm un pic cu time-lapse. Turn us to thousands, on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Bun, hai să pornim și mașina. Așa. Telefonul stă aici, bănuiesc că o să se audă cum pornește mașina. O să încerc să pornesc mașina când nu trece nicio mașină pe drum. Hai să vedem cum pornește. Cheia mașinii, nu știu dacă se vede bine în cadru, asta este. Și hai să vedem. Băi, mașina a pornit destul de bine. Cheile sunt aici, dacă vă întrebați cum am făcut asta, să pornesc o mașină fără chei. Păi mașina are buton de start-stop. Cheile go, mai exact. Bineînțeles, are și cheile Sentry, dar după cum ați văzut, am blocat-o din chei, pentru că așa sunt eu obișnuit. Da, deci a pornit excelent, la minus 10 grade, ce pot să spun. Continuăm cu următorul time-lapse în care o să curăț restul de mașină. Sper să mă auziți bine, că motorul ăsta de 4.2 V8 TDI motorină face sunet la greu. Bine, dacă am zis TDI era logic, e motorină, dar mă rog, în fine. Hai să continuăm, dăm cu time-lapse. O să dau și pe capotul o leacă pe caroserie, că și apropo, folie n-am să o scot pentru că nu plec nicăieri, doar pornesc pe mașina ca să o dezghez. Așa că folia o să rămână pe parbriz în continuare. Așa. Am înghețat o leacă pentru că nu mi-am mai luat mănușile. Mănușile sunt pe mașină. Haideți un pic să vă prezint mașina la exterior. Dacă tot fac car vlog, măcar să știți ce este vorba. Bun. Deci mașina de astăzi este un de astăzi. Ca și cum așa mai avea alte mașini mâine sau poimine. Mă rog, deci mașina prezentă aici este un Audi A8 din 2011 4H, motor de 4.2 V8 TDI Twin Turbo, și returile, of. Deci nu biturbo, nu confundați, este Twin Turbo,
Că biturbo are o turbină mare, normală, de dimensiuni normale, și una mică, care o ajută pe cea mare la turații mici. Această mașină are două turbine mari de dimensiuni normale, atenție. Deci este un twin turbo, 351 de cai putere. Băi, și consumă destul de ca lumea. Știu că nu trebuie să întrebi despre consumul la această mașină, dar totuși este o mașină și pentru o cultură ta generală să știi și tu, băi, cât papă, mai din popor spus. Și e surprinzător, dacă o alergi tare, bagă, dacă o alergi tare, dacă mergi normal până într-o 100-130, papă undeva la 8-9, în general cam 9 este consumul mediu. V8T, de la V8 Twin, așa, sau Twin Turbo, așa. Dacă o alergi foarte mult, îți dai seama că ți-a 17-18, mă rog, în fine, dar dacă mergi încet, relaxat, frumos, nou, dai tare, nou forjezi, chestii de genul, îți poate consuma chiar 7,2 am ajuns. Deci, pentru asemenea motor, dă un naibii de treabă. Mă scuzați de expresie, dar până și a 6 din drum, care are motor de 2.0, și ăla consumă 5,5 și dacă tragi un pic de el consumă 1.8. Iar ăsta să-ți consume 9, e aproape în mizilic, dar în schimb motorul e dublu și un pic. 4.2 TDI 4 A8. Dar sigur că da, am curățat-o cât de cât. Și nu o să stau să vă prezint cine știe ce. Eventual, dacă vreți să vă prezint mașina mai în detaliu, gen ce opțiuni are, chestii pe ea, dotări, așa mai departe, puteți să-mi lăsați în comentariu acestui clip și o să mai facem un clip cu prezentarea mașinii, nu este nicio problemă. Dar deocamdată arăt mașina doar așa, o să arăt mașinile în general, pentru că vlogul de astăzi este despre bestia zăpezilor. Să vedem dacă pornește sau nu. Iarăși avem V8T. Da, din păcate n-am un cadru mai wide, asta este. O să vă arăt un pic și în interior cum stă treaba și cam atât. V-am spus, dacă doriți o prezentare la 8 și la 6, o să fac separat un clip de prezentare a 8-ului și un clip de prezentare a 6-ului, ca să fie treaba bună. Bun, hai să intrăm în mașină. Sper să nu pară că țip, pentru că la mine în momentul ăsta de față pare că țip. E prea... mi se pare gălăgie. Cam asta este interiorul în general, în față, în spate. Stai, când eram trecut în spate, de zic în spate. Masaj în scaune, mă rog, cam tot ce vrei, adică nu, perdeluțe electrice, tot ce vrei. Dublu climatronic, încălzire spate, măcar dacă nu avem nici ventilație, măcar încălzire să fie, că vorba aia, când e mașina pe loc, ventilație tot ai, naturală, dar încălzire mai greu. Ok, da, asta pentru care nu știți, eu am cheile la mine, nu sunt în mașină, de asta am, nu e eroare, acest avertisment. Stați un pic să iau cheile. Bun. Ia să vedem, am băgat cheile înăuntru și în câteva secunde trebuie să dispar. Bun, ce avem pe aici? Atâția kilometri. Da, și cam atât, asta este mașina, plafon negru, dar mă rog, v-am spus, mai multe o să vă prezint când, dacă o să vreți voi prezentare, o prezentare a 8-ului. Ok, bun, hai să o și oprim, să intru în mașină. Bun, așa. Să închid o leacă și portiera. Gata, au dispărut, deci trebuie să închid și portiera. Așa. Băi, temperatura apei nu s-a ridicat încă, dar oricum este foarte fain faptul că nici nu dai bine, nici nu pornești ca lumea mașina și dai drumul la climatronic, dar bine că încă climatronicul nu era pornit. Că deja îți vine căldură, frate, care radiatoare la greu în față de căldură. În fine, deci v-am spus, dacă doriți prezentare Motamo Expre, ce dotări are, opțiuni și așa mai departe, așa, o să
fac un clip special în care o să vi le prezint aceeași treabă și cu A6-le, bineînțeles. Ok. Bun. Hai să oprim și motorul. Gata. Și s-a oprit. Sigla frumoasă cu Audi A8. Bun. Acum știți ce urmează, că v-am spus la început de clip. Știți ce urmează, trecem la A6. Revenim. Bun, am terminat cu A8-ul. E frumos așa. Na, camera față nu prea filmez ca lumea, asta este. Mergem spre A6. A6-le fiind tocmai dincolo, trebuie să avem și noi grijă. Mi-am dus ustensilele acolo. Trebuie să avem grijă că e gheață pe jos. Bă, da, acum se vede întunecat. What the fuck, în o gradă se vedea mai lumină. What the fuck. Și cum mai filmează, domnule, și camera asta de filmat? Trebuie să am grijă, merg mai încet așa. Am și alunecat un pic cu piciorul drept. Vă spun de pe acum, o să fie mult mai mult zgomot pentru că suntem în drum efectiv. Dar asta este. Deci asta este mașinuța Audi A6 C6 din 2006. Toate se termină în 6. Asta era o adăugare de la mine, bineînțeles. Motor de 2.0 TDI, 140 de cai putere. Deci A8 era mașina mea, ca să zic așa, mă rog. A6 este mașina părinților. De asemenea, A6 este de vânzare, care sunteți printre publicul meu sau noi veniți aici pe canal și aveți permis și vă doriți o asemenea mașină, să știți că este de vânzare. Este break, bineînțeles. Hai să dăm în conjurul ei cum am făcut și cu A8-ul. Consumul, dacă mergi foarte liniștit, ai un 5,5, nicio problemă. Dacă mergi mai tărișor un pic cu ea, ai un 6,5, în special 6,5 când tragi și remorca, pentru că mașina are și cârlig. Și de asemenea, dacă o mori așa, dar mă rog, în fine, îți poate lua și 8, 9, în special la semafoare foarte multe. Deci, na, ca orice mașină de altfel, pentru că și aia, nu știu dacă ați văzut-o voi, ia 8-9, adică cam orice mașină ia 8-9 dacă o omori, chiar și mai mult, depinde de motor. Da, prețul este de 5500 de euro, 5500, negociabil. Să șterg un pic cu mănușa. Deci numărul de telefon este acesta, dar nu o să vi-l arăt tot pentru că nu vreau să-l sunați pe tata așa în neștire, pentru că mai știu cine vindea o mașină pe YouTube și tot așa a dat număr de telefon și l-a sunat la greu. Nu pe tata, pe altcineva, mă rog, altcineva care face YouTube. Oricum, dacă o doriți număr de telefon, lăsați mesaj cu adresa voastră de e-mail, vi-l trimit în privat și să sunați, na, să vorbiți cu el. Dacă vă întrebați de ce peste tot este zăpadă, peste tot și aici nu, aici a fost un autobuz. Așa, bun, hai să ne punem și noi trepidul sau telefonul în zona noastră de muncă. Uite, aici au stat și când am curățat A8-ul, fix în gaura asta. Că o fi de râsul plânsul, când o fi, facem cu ce putem. Asta este. Bun, hai că vreau să aranjez camera și revenim. Am revenit. Salut din nou și iarăși și din nou. Bun, am pus și camera, o să fie de sunet, zgomot, suntem în drum. Asta este. Aoleu, dar văd că l-a telefonul la vânt, sper să fie treaba bună. Hai să-mi iau mânuși și le facem repede treaba, pornim și mașina asta, auzim cum pornește, o să încerc să o pornesc tot așa, că nu trece nicio mașină pe drum și hai să începem.
luăm mănușile, pentru că este cam tare frig. Op, așa. Mătura și hai să-i dăm bice. Oricum, zăpada, după cum ați observat și pe 8, nu este înghețat, nu este tare, e mai bună. Bine, dacă nu mă înșor cu zăpada asta, nu pot să faci un om de zăpadă pentru că e prea afânoasă, e prea, nu poți să faci nimic cu ea. Nu se încheagă, ca să zic așa. Dar pentru mine este bine, pentru că mă ajută să curăț mașina mult mai ușor. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Bun. Trebuie să-mi scot mănușile. Nu faci contact cu mănușile în mână. Bun, pe asta am curățat-o toată. Nu mai avea rost să mai mă întind, să mai mă așa. O să o pornim. O să o lăsăm puțin pornită ca să dezmorțească și ea. Hai să dau iar în conjurul ei, pentru că în conjurul 8-ului am dat-o, dacă nu mă înșel, după ce am curățat mașina. Dar voi vedeți o treabă. A8-ul că este între case, este mult mai înghețat. Ați văzut când am curățat mașina, o mai rămas zăpadă pe el la greu. Ei, aia să știți că era înghețată, deci nu puteam să dau jos decât cu racleta, dar nu se dă cu racleta pe caroserie pentru că o zgări. Iar mașina asta a costat în drum, cam în câmp, să zicem. Oricum nu era ferită între case, asta este clar. Era mult mai la vedere, la expunere și nu a înghețat. What the fuck? În fine, hai să dăm un conjur așa, să mă dau eu mai la distanță. Așa. O filmez mai de jos pentru că nu vreau să-i vedeți numărul de telefon. O să vi-l trimit în privat, pentru că am niște afișe puse cu număr de telefon. Ok. Da, asta este mașina. Hai să o și pornim. Să-mi scot și mănușa de la mâna dreaptă. Așa. De data asta avem această cheie. Chiar, stai să facem cum am făcut la 8. O să pun iar telefonul aici, să pornim mașina și după aia o să revin. Bun, haideți că treaba este cam așa. Telefonul de bea a vrut să stea. Dacă nu mă înșel, alunecă și în momentul ăsta. Nu-i așa? E cam greu, ce să-i faci. Nu avem condiții, domnule, nu avem condiții. Îi dăm repede o pornire de mașină ca să nu cadă telefonul și revenim. Bun, a revenit. Am vrut să dau geamul jos la mașină, pentru că eu nu prea am încredere să închid mașina cu cheile în contact, chiar și dacă mașina este pornită și ar cunoaște mașina că toată ce este pornită automat că șoferul este în ea. Dar văd că nu să mai dau geamurile jos, au înghețat. Oricum, nu știu ce fel de minus 10 grade a fost afară, pentru că ați văzut, pe meteo așa arăta, deci nu puteți spune că am mințit eu sau ceva de genul. Dar zăpadul nu a fost înghețat, adică au fost alte zile chiar și la vreo
minus 3 grade, în care era mai înghețată zăpada, nu știu cum vine asta, dar mă rog, în fine. În fine, asta este mașina. Asta este mașina. Să intrăm și un pic la interior. Oricum, dacă o să doriți să fac un video de prezentare al A6-lui de data asta, o să fac tot așa un clip special, mai bine spus separat sau exclusiv, cum am zis că o să fac și la 8, cu prezentarea mașinii. Oricum este cam murdar un pic în interior asta. Este una 6, nu este chiar full, dar oricum este destul de dotată. Adică multe mașini nu au încălzire în scaune, nu au senzor de parcare sau computer de bord și MMI multicolor sau color sau cum îi mai spune. Na, din piele, știu că e mai nașpa iarna, nu ai încălzire în spate. Plafonul este normal crem, dacă nu mă înșel. Da, și cam asta este mașina. Kilometri 239.000, așa, e cam apropiată de A8, sau mai bine spus A8 e apropiată de mașina aceasta. Nu are nicio eroare în bord. Ei, și cam asta este mașina. Da. Trapă, bineînțeles, dar cred că ați văzut-o de pe interior. Ok. Bun, hai că am lăsat o leacă pornită. Hai să mă pun o leacă. În fine. Deci așa se le pornește perfect. Este totul bine. Băi, mi arată minus 2 grade, mi-a arătat și pe A8 minus 2,5, dar nu știu, domnule, telefon v-am arătat, se simțea ca minus 10. Deci nu ar trebui să arate minus 10, dacă se simte ca minus 10. Da, mă rog, în fine. Da, range de 890, bine, am mai mers eu cu mașina. Acul acela știu că deja pare depășit de lene și o să ziceți că e plin full, dar culmea, nu știu cum, așa au făcut ăștia 6, nu mă întrebați de ce. Acul se duce mai încolo puțin, undeva cam până pe aici, pe unde este degetul meu, unde se termină unghia mea, deci un pic mai încolo, mă rog. Adică, într-un cuvânt spus, A6 are un range de cât? 1250, bine, acum depinde și cum mergi cu ea, că dacă îi dai canecatul scade, îți dai seama. Că și A8 are range 980, n-am atins niciodată 1000, acum ating alții, dar bine că alții care au atins range de 1000 aveau motor de 3, am de 4.2. Dar dacă îi dau canecatul, pot să am și range de 800 cu plenul făcut în loc de 980. Dar mă rog, în fine. Cam atâta cu acest vlog. Știu că e un pic cam lung, dar nu mă prea pricep să fac vloguri ce este drept. Haideți să vă arăt cu ce am filmat. Sau mă rog, care a fost trepiedul sau cadrul camerei, cum vreți voi să-i spuneți. A fost așa ceva. Și îl băgam fix așa în aia de flori. Și gen telefonul cam așa stătea. E nașpa, mi-aș dori și eu un triunghi de ăla, dar dacă mai fac nu car vloguri, e vloguri de genul, dar nu știu câte de genul o să fac, cred că ăsta o să fie unul și atâta. Nu știu, și ăla în triunghi, dacă mi-o trepedă în triunghi, nu știu unde, Doamne iartă, mă aștea să-l pun, chiar nu știu. În copac, unde să-l pun? În fine, cam atât cu acest vlog. Opresc eu mașina, îmi strâng ustensilele, intru în casă, mă apuc să montez acest clip și poate o să-l vedeți astăzi undeva pe la ora cât e ceas, 8:38. Așa, deci să înțeleg vreo 40-50 de minute, adică, da, bine că mi-am dictat, nu cred că o să fie chiar așa de lung vlogul. Cred că pe la ora 12, dacă se procesează rapid, o să-l vedeți. Dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să apăsați butonul de like, share, subscribe, plus clopoțelul de notificări ca să fiți la curent cu cele mai noi videoclipuri și vloguri și ce vreți voi. Bine că nici idei de vloguri nu prea am și
principiu nici nu prea ies des din casă ca să fac foarte multe vloguri. Acest vlog a fost așa, sincer, pe moment, negândit. A fost ceva de genul, m-am uitat la prognoza meteo, minus 10 grade, ia să vedem, ar merge de un vlog. Dar altceva, nu, nimic. În fine, sper că v-a plăcut acest vlog. Și până data viitoare să auzim numai de bine. Baftă maxim vă urez, vă salut. Ciao.